Bine v-am găsit, dragi nativi gemeni! Mă bucur să ne întâlnim din nou pentru previziunile astrologice speciale ale lunii iulie, în care zodia voastră este nominalizată printre semnele norocoase. Aceste previziuni vă sunt dedicate dacă sunteți născuți în zodia Gemeni sau dacă aveți ascendentul în acest semn. Și înainte să mergem mai departe, dacă veți rezona cu previziunile noastre, nu uitați să ne lăsați un like și un scurt comentariu la acest video și dacă vreți să primiți zi de zi horoscopul ce spun astrele și cele mai noi previziuni pentru zodia voastră, vă puteți abona gratuit canalului nostru. Gemenii se pot considera privilegiați în luna iulie. Le sunt deschise uși pe care nu se așteptau să le găsească și vor avea oportunități surprinzătoare de dezvoltare personală și profesională. Și dacă există un proiect sau o idee pe care gemenii o îndrăgesc în mod special, acum este momentul potrivit să o pună în aplicare. Norocul și creativitatea îi însoțesc și îi vor ajuta să-și îndeplinească aspirațiile. Nu putem să nu-l menționăm luna aceasta pe Neptun, care este în retrogradare și care va putea aduce un sentiment de confuzie și de incertitudine inițial, v-ar putea pune la îndoială convingerile și valorile, dar acest lucru poate duce în cele din urmă la o mai bună înțelegere a voastră și a lumii voastre apropiate. Un alt aspect important al acestei luni iulie este dat de prezența nodului sud începând cu data de 17 în semnul Balanței, de unde va interfera cu cea de-a 5-a casă astrologică a hărții voastre astrologice, iar această conjunctură astrală marchează o perioadă importantă pentru toți gemenii, indiferent dacă sunt sau nu implicați într-o relație sentimentală, în care au posibilitatea să conștientizeze și să abandoneze anumite tipare comportamentale amoroase care nu le fac bine. Nu este exclus ca în viața voastră să reapară iubiri din trecut, iar unii dintre voi veți fi tentați să reluați legătura cu un fost iubit ori o fostă iubită, iar dacă la asta v-ați rugat și asta v-ați dorit în ultima perioadă, iată că a venit momentul să vă bucurați. Iar dacă sunteți deja căsătoriți sau implicați în relații, energiile astrale ale lunii iulie vă vor face să vă redescoperiți. Nu este exclus să trageți anumite concluzii despre propriul comportament și dacă pe alocuri ați exagerat sau v-ați gândit prea mult la interesele voastre în pofida faptului că erați deja angajat în relații, acum este momentul în care veți lua măsuri. Veți căuta țelurile care vă leagă, veți lucra la unitatea de cuplu, iar faptul că partenerul vă va recepționa corect bunele intenții vă va motiva și mai mult să continuați. Și deși voi atinge un moment mai delicat în continuare, nu pot să nu o fac, pentru că nativii gemeni vor reuși să înțeleagă și să ierte dacă în relațiile lor au fost conflicte legate de o trădare sau de o infidelitate din trecut a partenerului de viață. Așa că în cazul acelora în care relațiile au mai durat și au tot șchiopătat însă, apare iertarea, apare un sentiment de împăciuire, asta pentru că și voi veți dori să trăiți în continuare într-o unitate, iar conflictul permanent nu poate decât să vă destabilizeze. Pe de altă parte, planeta Marte intră în semnul astrologic Fecioară, începând cu data de 10 iulie, semn înfrățit cu zodia Gemeni, iar acest tranzit va însemna pentru zodia voastră o mai mare atenție asupra universului vostru interior, asupra sentimentelor și asupra trăirilor pe care le aveți. Marte în Fecioară înseamnă energii diametral opuse, dar cum și voi sunteți un semn extravagant, aceste energii complementare vă vor arăta ambele fețe ale unor situații care vă interesează sau care vă pot influența viața. Așa că dacă aveți posibilitatea în această lună iulie, păstrați-vă timp pentru gândurile voastre și reflectați la tot ce vi se întâmplă, dar și la evenimentele din ultimele 3-4 luni. Și tot Marte din Fecioară, pe plan profesional, vă va îndemna și vă va inspira să puneți la cale niște planuri pe termen lung,
și să vă pregătiți terenul pentru ceea ce vreți să întreprindeți, să puneți bazele unor proiecte pe care să le dezvoltați în viitor. Este vremea așadar să vă revizuiți prioritățile și să adoptați o perspectivă pragmatică pe termen lung. Norocul este de partea voastră în această lună iulie. Dragi nativi gemeni, acestea sunt previziunile speciale pentru luna iulie 2023. Eu vă mulțumesc pentru că ați rămas alături de mine până la final. Vă doresc o lună cât mai bună, o lună în care să aveți parte de prosperitate, de abundență și de multă iubire. Iar în continuarea acestor previziuni speciale, vă invit pe canalul Ce Spun Astrele, unde veți putea urmări horoscopul general al zodiei voastre pentru această lună.